Coborâm aici jos la primul nostru metrou și vedem ce o să fie aici. Mergem pentru prima dată cu metrou. Ceea ce fac, ei onorează, pentru că este acolo un soldat care se cheamă soldatul necunoscut. Da. Și onorează pe fiecare soldat care a murit și nu este cunoscut. Da, asta e centrul Atenei, cam așa arată. Nu sunt așa de mulți oameni astăzi. Spune tu, de ce e atât poliție aici în Atena? Foarte mulți criminali. Foarte mulți criminali. Să ai hoți și de așa sunt? Sunt. Sunt. Ai grijă la buzunare, mai ales în locuri de astea, în metrou. Ageam cred că 8 ani. 8 ani. Eu nu mai eram acum dacă nu mai gustam polițica. Da? Deci asta e o poveste, așa, pentru vlog. Pe strada asta era să mă pierd eu. Acum ne vedem cu cel mai bun prieten al meu. Fratele meu, Halil. Hey, what's up, brother? Ce faci cu mine? Ne-am întâlnit cu cel mai bun prieten al meu. Cu amândoi, astăzi sunt amândoi, frații, Halil și Hamid. Coborâm aici jos la primul nostru metrou și vedem ce o să fie aici. Mergem pentru prima dată cu metrou, eu nu. Eu am fost în 2015, ultima dată. După 9 ani de zile, merg din nou cu metrou. Pentru Alexandrina și pentru Emi e prima dată când merg cu metrou, o premieră. Avem aici un ghid care să ne învețe, care să ne arate Halil și Hamid și o să vedem ce o să iasă. Am ajuns și în Sintagma. Stai. Am ajuns în Sintagma, am ajuns în centru. Ești bucuros? Da. Centrul Atenei. Și aici ne controlează de bilete. Așa iese și Emi. No, vezi? Zici că mă simți în Anglia. Ai mers cu Londra cu metro, nu, a? Da. Bun, să vedem ce e acolo sus. Să vedem dacă ce reacție are Emișor. Yes. Tu ai fost, iubire? Da, tu ai fost. Da, eu dar cu metro, așa că n-ai fost până acum? Nu, asta e prima dată. E fain. Ți-a plăcut? Cam gălăgie. Merge gălăgie, merge foarte tare. Merge foarte tare. Da. Și acum ieșim afară pentru prima dată în Sintagma. Stația de metrou e acolo, scrie acolo, nu știu cât de bine se vede. Și am ieșit afară, să vedem reacția lui Emi, că asta sunt curios eu. Hai, intrați aici, pe scările astea și aici o să vezi surpriza. Da. Așa, da, dacă da, știu, și tot timpul să aici. No? Am urcat scările, așa, și aici e Emi. Până în față, până acolo, să merge centru. Ce zici? Jos? Da. Facem poză cu soldații? Da. Uite, am ajuns Sintagma. Să mai facem încă o poză exact Da, acolo. Sintagma Square. Hai să facă Dani poze, ne facem noi o poză. Ce zici, iubire? Ți-a plăcut? Da. Am ajuns în Atena, în sfârșit. Asta e Atena adevărată, în centrul Atenei. Emi, mișcă acum. Bă, ce faci? Și așa se face aici în Atena. Am trecut de acolo de la scări aici. Am aflat puțin cu atenție, să avem grijă. Uitați cum trec mașinile, autobuzele. Și trebuie să trecem pe partea alaltă, să facem o poză cu soldați sau un video, vedem ce reușim. Opa, vezi că ne calcă autobuzul. Repede. Așa, gata, am trecut. Hamid a reușit, mission complete, plus respect. Let's go. Let's go. Deci aici în Atena, uite la Emi, se simte ca la el acasă. El nu mă se simte, dar eu la mine acasă. Cu my brothers, Halil and Hamid Megafer. Aici vedem niște soldați. Eu? Că n-ai fost aici. Uite aici. Hai să vedem ce facem aici, să facem un mic video cu ei și... Dar acum nu mai ies afară? Opa! Și au ieșit soldații. Cum se cheamă soldații ăștia? Soliades. Deci ce păzesc ei așa? Păzesc Sintagma. Parlamentul, nu? Ceea ce fac, ei onorează, pentru că este acolo un soldat care se cheamă soldatul necunoscut. Da. Și onorează pe fiecare soldat care a murit și nu este cunoscut. Ah, ok. Că a murit. De-aia acolo, dacă vezi, este un mormânt și sus arată un soldat. Ah, ok. Și de câți ani e asta? Asta cred că de când au făcut, au construit Parlamentul, de atunci ei fac. Oricum, când am fost eu mic era asta, deci... Da. Uite, oricum e frumos. Frumos povestea. Dar ce mai frumos e când ești cu familie aici. Braț. Family. Astăzi o să fie full family time. Până de seară. Ce faceți? Emi strigă aici în română, poate te pușcă să însă cine, însă te liniștești. Tranquilo, hermano. Nu te juca. Da. Și acum filmăm și pe Alexandrina, nu uitați ce frumoasă e. Deci plecăm de aici, de la Parlament. Au făcut acum soldații un schimb, dar noi n-am așteptat, deoarece acolo în față ne așteaptă o furtună de mari zile. Sperăm că nu ne prinde. Am venit bucuros că, nu, mă povestim mai înainte că am fost în Polonia și că mai multe chestii. No, băieți și-a călătorit, nu ca mine. Halil, fratele meu, s-a dus în Argentina. Eu am zis că am călătorit, dar n-am călătorit. Vine, cine vine? Opa, acum vin. Acum vin ăștia.
Uitați, acum vin. I-am prins la fix. La fix i-am prins. Dar auzi, da, ăștia care fac asta, fac că vor sau că sunt obligați? Sunt obligați. Sunt obligați. Trebuie să faci niciodată un an în Grecia, trebuie să faci armată Dar obligatoriu. te bag aici numai dacă vrei. Nu, numai dacă ești înalt. Da? Da. Ok. Bun. Și dacă ai conexiuni, te trimite aici. Ok. Deci trebuie să ai un rang mai sus ca să ajungi aici. Dacă e verde, să nu treci așa, să treci înainte. Da, Hamid, bine că mi-ai spus. Și trecerea de beton în Grecia le-am spus și lor că la trecerea de beton nu treci ca România, știi? Trebuie să te uiți, că grecii direct, full GTA, știi? GTA vibes. Uitați Fiatul, că l-am avut noi. Și eu l-am avut noi. Majoritatea sunt mașini vechi aici în Grecia, dar un singur lucru ce nu înțeleg în Grecia e că nu mai sunt așa de multe motociclete. În 2019, când a fost ultima dată aici în Atena cu Alexandrina Luna de Miere, au fost numai motociclete de astea, de genul. Acum, dacă vezi vreo câteva, erau așa la semafor vreo 20-25 de motociclete, da. Uitați câteva. Dar nu mai sunt așa de multe. Hamid, de ce nu mai sunt atât de multe motociclete în Grecia, cum era mai de mult? Criză. Ce s-a întâmplat? Criză? Nu prea cred. Nu. Acum toți au plecat în concedii, mai mult lucră cu motociclete. Da, o zis Hamid că din cauza familiei, că mulți au familie și renunță la motocicletă și... Mulți au murit cu motociclete, avem prieteni care au plecat de mult. Da. Uitați acum câteva motociclete. Plecăm de aici din Sintama, din centru și ne coborâm către Monastirachi, acolo mai jos, unde sunt mai multe tarabe, magazine și așa mai departe. Vă filmăm și acolo și vedem ce mai găsim. Vremea nu e de partea noastră, dar noi suntem fericiți că suntem în Atena, nu? Și de foare. Tocmai. E foarte fain. Ne continuăm vlogul aici în Atena. Bun, am plecat de acolo, la Parlament, suntem aici la fântâna asta, unde aici în fiecare Crăciun, în fiecare iarnă, îi pus bradul exact aici în mijloc. Și Alexandrina vrea o poză aici, dar eu zic că nu prea. Sau vreți să facem o poză noi doi? De la Parlament a făcut poză noi doi. Nu, vezi? Hai, facem o poză aici și mergem în continuare, că ne prinde ploaie, bine. Acolo în depărtare e Parlamentul, cu fântâna. Aici e o dubă de poliție. Aici sunt ceva magneți. Asta e centrul Atenei, cam așa arată. Nu sunt așa de mulți oameni astăzi, că nu e weekend, nu? Nu e weekend. În weekend sunt mai mulți oameni, așa-i? Așa este. Am filmat poliția mai înainte. Spune tu de ce e atât poliție aici în Atena? Foarte mulți criminali. Foarte mulți criminali, așa? Hoți și de așa sunt? Sunt. Sunt. Ai grijă la buzunare, mai ales în locuri de astea, în metrou. Metrou mai ales, așa? Da. Că sunt mulți oameni și imediat poate să bage mâna și gata. Exact. Da. Pe strada asta sunt foarte mulți street artists. Așa. Vezi, sâmbătă seara, chiar și acum, poate o să vedem niște street Da, artists. sâmbătă cred că putem să mergem iar aici, venim. Da, Sâmbătă. corect. Da. Știu că aici când eram mic erau mai mulți care desenau, mai multe chestii care cântau. Știu că am multe amintiri aici. Monastirachi, cum să uiți Monastirachi și Sintama? N-ai cum, deci aici e, da. Oricum frumos, se vede acolo în depărtare biserica la Monastirachi. Ajungem imediat acolo să vă filmăm și de acolo, că aici e foarte multă gălăgie, foarte mulți oameni. Dar o idee cam așa arată centrul Atenei, plin de oameni. O să mai vă filmăm posibil în weekend și ne continuăm vlogul aici în Atena. Uitați ce magazin am găsit aici. Intră acum anunțul Alexandrina și vreau să cumpere ceva, să vedem ce-și cumpără. Am plecat de la magazin și ce ți-ai cumpărat de la Pull&Bear? Arată la urmăritori. Uitați aici, o geantă cu cât ai de pe ea? 10 euro. Dar să vedeți ce și-a cumpărat Dani. Și-a cumpărat Mișor, nu? Uitați-l aici. Uitați. Nike cu Hellas, gris. Știți ce înseamnă Hellas, nu? Hellas înseamnă Grecia. Pedealat, amintire, memories, my friend. Memories, dar poți să ne spui cât ai dat pe el? Așa ca o întrebare. Cât ai dat pe el? 100. Cât? 100. 100 de cât lei, nu? Mai pune 400 și vine, da. 100 de euro de pe el? Da. Va, de asta e plin de bani băiatul ăsta. Da, da, amintire din Grecia, nu? Bucuros, fericit? Da. Merg cu pantaloni de la Adidas. N-ai cu Adidas. Mere. Hai că ne apropiem imediat. Fain în Atena. Asta e cea mai faină vreme, nu? Asta e un paradis. Paradis, Vara. da? Așa este. Da. Nimerești vara cu ploaie, puțin. Dar și noi am nimerit acum vara asta vreme faină, 280 de grade, e super în Grecia. 40, 40 ceva, acolo e. Așa era înainte. Da, Înainte să vii. Scoada și amintirea am aici pe strada asta. Deci știu că am venit în 2019, dar nu se compară. Deci de fiecare dată când vii ai... Sperăm că data viitoare când ne vedem să mai trec chiar 5 ani, nu? După 5 ani, No way. facem 5 luni. 5 luni, ok. Sau 5 zile. 5 zile nu, da, 5 luni. 5 luni, da. Hai că e mai realistic, merge, da, merge. exact. Bun.
Vă filmăm direct la Everest, să vedem ce luăm de acolo și cum arată Everestul. Poate voi nu știți, dar noi știm. Aici era Everestul și s-a făcut de asta de parfumuri. Oh. Ale, ne-a făcut rol, ne-a păcălit. Ah, ok. Au și uitați și Acropolii aici. Uai, dar ce plouă, se vede pe tricoul lui Khaled, da? Hai să urcăm pe Acropolii. Cât costă intrarea acum, știi? Cred că 20. 20 de persoane, Ești Jesus. student sau... Ce zici, îți place? E tare? Hai să vedem, să gustăm și noi. Toți grecii au ofertă despre așa. E din a tău? Da, e foarte tare. Tare, e tare. Foarte tare. Tu, iubire, ce ai luat? Apă? Apă bei? Apă bei, nu? E ceva dulce acolo, vă arătăm mai încolo, că acum e dezastru, în Atena plouă de numai. Bă, dar e bun. E mult mai bogat. E bun, iubire? Tot amar. Tot amar, da, da. Bun, mergem să căutăm niște magnete, Emi? Da. Hamid, mergem să căutăm niște magnete pentru băiatul ăsta? Hai. Da, și ochelari. Haide, Ia și ochelari. auzi, pe vremea asta niște ochelari. De aici am cumpărat ceva foarte fain. O să vi le arătăm acasă, vi le punem aici pe ecran. Mai încolo vi le arătăm, dar eu vi le pun acum. Și aici cu Hamid încercăm să deschidem ăsta dulce. Nu aici, acolo, vedem unde. Ăsta e magazinul, chiar foarte fain, nu știu, nu arată nimic cum se cheamă, dar vă recomandez să veniți aici. E de la Monastrachii mai jos. Chiar foarte fain. Nu, uitați aici, unde e lângă magazinul cu Olympiacos. Da, chiar super. Ești bucuros? Ai cumpărat și tu ceva, nu? Uitați ce mai eu. Grecu, aici. Bro, mai ții minte când am fost mic și m-am pierdut aici? Tu nu ai fost, dar... Mi-aduc M-am pierdut aici. Te-ai pierdut aici? Da, dar aici Cine te-a găsit? eu nu i-am mai găsit și după aia am fugit pe toate părțile așa. Că era într-o seară, sâmbătă seara, știi? Și pur și simplu cum e aici, strada asta era plină, full de oameni. Și după aia am strigat pe Mike, m-am strigat pe dragul, nu mi-a dat nimeni. Deci n-are rost, m-am speriat de număr. Aveam cred că 8 ani. 8 ani. Crezi mă, eu nu mai eram acum dacă nu mai gustam fericită. Da? Deci asta e o poveste, așa, pentru vlog. Pe strada asta era să mă pierd eu. Cine știe unde eram acum? Undeva transportat în India, undeva, în Bangladesh, undeva. Nu te mai gândi. Bro, Din România. sunt foarte bucuros că ne-am întâlnit Bro, și și eu. sper să ne întâlnim iară peste 5 ani. Sper să fie peste 5 luni, cum ai zis tu. 5 luni. 5 luni, așa, bun. Mergem Și în Barcelona sau Madrid. Sau Madrid. Da, Acum mergem. am întâlnit niște turiști de Spania. Așa. Și s-au încântat că au venit aici în Grecia. Mi-a plăcut foarte mult. Și acum e rândul nostru să mergem la ei. Exact. O zis Khaled, adică l-am întrebat pe Khaled și l-am întrebat câte limbi știe. O zis Khaled că 4 limbi. Corect. El a fost în Argentina, cât timp ai stat în Argentina? Un an. Am fost Un an. Ai fost în misiune, nu? Da, am fost în misiune Da. și să învăț. Da, să vezi Biblia și toate Corect. astea, da. Super. El, Khaled, vrea să devină misionar. Încă e în asta, învață, dar oricum o să devine, nu mai mult. Așa. Nu mai mult, oricum. Sunt mândru de tine, I'm proud of you, bro, și ne mai plimbăm pe aici prin centru și plecăm de aici imediat, că vremea nu ține cu noi. Cam asta. Corect. Trebuie să mâncăm baclava. Exact, Opa, ce se întâmplă? Baclava, mâncăm baclava și ăla, cum se cheamă? Kadaifi. Kadaifi. O să vi le arătăm noi imediat. Bun. E mai bun ca în Cipru? Da. Ala, Hamid. So good. E mai bun ca în Cipru, iubire. E mai bun ca în Cipru. I'm living the dream. Uite ce mănânc eu cu Khaled, ei mănâncă baclava toți trei și eu cu Khaled sunt mai OG. Kadaifi. Kadaifi. Da. Mănâncă tu, mă ok. filmez și eu după aia. Ok, Kadaifi. Cea mai Haide, bun. Kadaifi. Eu cu Khaled. Dacă e cineva pregnant, dacă e cineva gravidă, sorry, că așa ceva, numai dacă veniți în Grecia puteți. Hamid, fără cuvânt, Hamid, numai living the dream. Living the dream. Da. Unde e Alex, iubire, unde e Alex? Zic că vă trăiți visul. Asta e vorba lui fratele ei. Dacă vezi vlogul Alex, uite aici, ce ai pierdut, vezi? N-ai venit cu noi în Atena. Vezi că poate vine cu noi în Barcelona sau Madrid. Am vorbit cu Khaled. Corect. Uitați aici, avem un băiat care vorbește spaniolă și un băiat care vorbește arabă. Egipteană, sau zice arabă? Arabă, așa. Bun, mergem și în Egipt, mergem și în Madrid. Rusia. Rusia, pe-ruski. Ia cavaliu pe Hai, iubire, filmează-mă că mănânc și eu și... Cum se zice când lingi de aici? Nu, era că am uitat. Glifii sadactilasu. Așa, Tataglifis sadactilasu, antros catiteche. Limba română, bă. Hai că nu toți au auzit greaca, hai. Acum, ăsta e adevăratul motiv de ce Ricci nu știe să vorbească foarte bine românește, că mulți au zis de chestia asta pe YouTube. Da, că nu știu vorbesc românește. E din cauza că el o trăi mai mult în Grecia. Bine, agapau tinelada, agapau tihoramu și aftoine te fachitom. Atât. Cine o înțeles greacă să-mi spuneți ce am zis. Scrieți acolo la comentarii.